Urmează cardul sau casa 28-29. Aceste două carduri reprezintă consultanta, bărbatul sau femeia care vine la consultarea acestui oracol, acestui tarot Lenormand. Dacă e vorba de bărbat, atunci totul pleacă ca și analiză de la această carte, în funcție cum este plasată în tabel, în etalarea tabelului, sau dacă este femeie, totul pleacă de la acest card, în funcție cum ulterior sunt așezate cardurile în etalare. Am spus că aceste mesaje se purtau, da? Între partenerii de viață, între partenerii de afaceri, pentru că într-o alianță, într-o uniune, da? Dacă vorbim de o afacere, o etalare în care vizează partea de afaceri, automat, alianțele, uniunile între partenerii de afaceri, chiar dacă sunt doi bărbați, două femei, unul este într-o energie masculină și altul într-o energie feminină. Și da, se poartă corespondență între ei despre contractele care se încheie cu alți parteneri sau între ei și așa mai departe, da? Deci, trecem mai departe în aceste două case, 28-29, care, dacă le analizăm din punct de vedere al unei afaceri, le putem vedea ca parteneri de afaceri, da? În urma alianței și a comunicărilor pe care le poartă. Sau, dacă vorbim de o etalare relațională, bărbat-femeie, da? Aceste două carduri vorbesc comunicarea, cum are loc comunicarea între cei doi și în urma comunicării, care trebuie să fie foarte artistică, care trebuie să fie de un nivel elevat, să ai cunoaștere despre felul cum folosești cuvintele, despre subiectele care se discută, să știi să depășești anumite obstacole, da? Dacă vorbim despre o analiză pentru o femeie, da? Consultantă, de exemplu, consultanta standard, da? Pe acest tabel standard cronologic, cum îl analizăm acum, consultanta, femeile în general, arhetipul feminin are de depășit anumite obstacole, frustrări care vin din copilărie și din arborele genealogic. Mult mai mult o femeie are de înțeles, depășit aceste obstacole care vin din copilărie, da? Din arborele ei genealogic, ori bărbatul are de înțeles să se conecteze la familia din care vine, casa din care a venit, de la tatălui, da? Pe linie paternă, felul în care s-a trăit împreună în cuibul familiei, în casă, artistic cum s-au dezvoltat lucrurile, da? Sau felul cum el a primit diferite pedepse, izolare și pedepse, ca să ajungă astăzi un domn, da? Monsieur, un domn a trecut prin probe sau a trecut printr-o armonie în raport cu tatăl său. Aici în medalion îl avem un arhetip masculin, regele de inimă, da? De cupe. Sau, din contra, a fost mereu pe drumuri tatăl, da? Și poate venind acasă îl pedepsea mereu ca și bărbat. Ori ea ca femeie, la fel, avem aici un bici și o mătură. Putem vorbi într-o energie negativă că pentru a trecut ca și femeie, care a ajuns astăzi în prezent prin anumite probe, pentru a ajunge să-și cizeleze personalitatea, caracterul ei și să învețe anumite arte, inclusiv arta de a fi femeie, de a comunica, de a ieși în societate, da? Au trecut anumite probe. Acestea pot veni din familia ei sau societatea însăși a trecut-o prin aceste probe. Și mai departe, relația de iubire socială, culturală, în funcție de ceea ce consultanta cere să vadă în analiză, frumos și armonios este să meargă spre această casă 30, simbolizată de crin. Aici avem un buchet, dar buchetul poate fi reprezentat de diferite flori. În special avem aici trandafiri, în alte seturi de tarot veți găsi alte flori, un alt ornament, dar aici veți găsi mereu crinul. Ori simbolul crinului este
Cunoaștem că îngerul Gavril, da, dacă este să mergem în partea aceasta creștin, spiritual creștină, da, îngerul Gavril este cel care aduce o veste bună, da, pentru că vine scrisoarea cu o veste la domn sau la doamnă. Ce fel de veste? E o veste bună sau e o veste rea, sau în funcție de alte cărți care sunt asociate unele cu altele. Ideal, vestea este să fie pură, simbol al purității și al regalității. Da? Aici titulatura este domnul, doamna, dar asociate cu acest simbol al crinului, care ne duce, este o floare a regalității. În tarotul de Marsilia întâlnim acest simbol al crinului în coroana împărătesei, da? Simbol al regalității în sensul că aduce foarte multă, la fel, elevare spirituală, da? Manifestare în cunoaștere. Cunosc și binele, cunosc și răul și știu să manifest sfințenia în raport cu binele și răul. Vorbește de foarte mult succes, pentru că e o floare a regalității, de foarte mult succes în muncă, în afaceri, în relații, da? Deja intrăm aici, pe această linie, deși am vorbit în liniile superioare acestui tablou de arcane care ne înalță spre planul ceresc, divin. Avem aici stelele, copacul care se înalță, avem turnul care se înalță, muntele, da? Dar uite că planul de jos, linia de jos, care ar fi asociată cu planul terestru material, trecând prin toate aceste case, probe, da? Ajungem la acest statut de doamnă sau domn, asociate cu acest crin regal, adică împăratul și împărăteasa, asociate cu tarotul de Marsilia. Și uite că aici avem un quartet, da? 5 cărți, am putea să le numim în oglindă. În stânga avem domnul și doamna, în stânga crinului, ori în dreapta avem soarele și luna, masculinul și femininul ceresc, universal, bărbatul și femeia, soarele și luna, da? Reprezentarea femininului și masculinului la nivel cosmic, universal. La fel, cărți care ne vorbesc, casele 31, respectiv 32, cărți care ne vorbesc despre foarte multă susținere, da? Acolo în etalare. Aici simbolul soarelui este simbolul divinității, al succesului, al pozitivului, al sănătății, al optimismului și în funcție de cărțile care îl înconjoară în etalarea, în tabloul dumneavoastră, puteți înțelege despre ce succes este vorba. Succesul de a ajunge sus pe vârful unui munte, de a trece un obstacol, de a trece o probă, un examen, succesul de a ști să faci o alegere, da? Succesul de a ști să identifici dușmanii ascunși sau de a ști să faci provizii, cum am spus, pentru iarnă, de a ști să identifici lucrurile ascunse, secrete. Dacă analizăm în el succesul în iubire, da? Succesul în societate și în manifestarea ta artistică, mergem mai departe, în casa 32, luna, la fel simbolul feminin al astrului, al femininului universal, care vorbește despre magie. Bineînțeles, cele două carduri din Lenormand pot fi asociate cu cele două carduri arcane majore din tarotul de Marsilia, soarele respectiv luna, da? Aici vorbim de magie, magia lunii, da? Când se fac magia iubirii, da? Și avem și stelele, noaptea, când ne conectăm și înțelegem altfel legile acestea ale iubirii și magia iubirii. Ne conectăm la intuiția noastră când facem o alegere, da? O alegere, când ne aflăm aici la alegerea drumului în viață. Alegem magia, alegem în funcție de ce alegeri, ce cărți sunt în jurul acestei cărți. Magia în ceea ce vorbește, să spunem, relaționarea, cariera, în funcție de ceea ce consultanta cere să analizeze în tabloul său, în etalarea sa. Vorbește de foarte multă intuiție această carte, da?
avem nevoie de intuiție pentru a face anumite, a înțelege anumite legături karmice, pentru a ne manifesta iubirea, a face alegeri, a depăși obstacolele, da? Dar, bineînțeles, noaptea manifestăm și teama, da? Și aici avem teama și putem vedea personificarea animalică a temerilor noastre în timpul nopții, a viselor de noapte. Pentru că personajele pe care le visăm de multe ori sunt personificate ca și animale în timpul viselor de noapte. Odată înțelese acele mesaje de noapte, înțeleasă acea magie a intuiției pe care o dezvoltăm în noi, trecem în următoarea casă, 33, intitulată Cheia. Cheia are un simplu simbol, cheia. Da? Nu avem un decor foarte mare, e o lumină galbenă pe fundal. Lumina galbenă în simbolism arată cunoașterea divinității. Ori cheia înțelege că înțelegem ce se întâmplă în iubire, înțelegem ce se întâmplă în alianțele noastre și legăturile karmice, înțelegem mesajul din cărți, pentru că nu oricine înțelege ceea ce citește într-o carte. Prin simbolul cheii putem vorbi despre aflarea unui adevăr, aflarea unor soluții la diverse probleme, problematici, da? Probleme ale inimii, probleme, să spunem, cu frica de noapte, da? Sau cu cei monștri ai nopții, probleme cu, să spunem, acei dușmani ascunși, da? Aici, în această casă, avem soluțiile. Soluțiile pot fi și anumite probabilități, pentru că depinde cum o cheie, da, se potrivește sau nu se potrivește la broasca, da, broasca ușii la care este pusă. O cheie deschide anumite uși, ori aceste carduri arcane sunt porți, uși și cheia poate să deschidă o anumită ușă, da? Spre ce ușă se deschide, da? Cărțile care înconjoară cardul în tabloul vostru, etalarea voastră, vorbește despre ce uși voi puteți, sectoare de viață, voi puteți găsi o cheie, o soluție, înțelege anumite abilități care se întâmplă în acele sectoare de viață, da? Mergem mai departe în casa 34, intitulată Peștii. Mulți cartomancieri, da? Tarologi ai tarotului Lenormand intitulează această carte Peștii banii, o asociază cu banii, cu bogăția banilor, succesul material, pentru că vedem aici pe acest card avem în medalion, avem regele de rom sau regele de monede, da? Monedele este energia pământului, dar în cardul Lenormand avem apă și pești care sar din apă, în fundal se vede o corabie, deci putem vorbi de o corabie care pleacă într-o afacere, da? Și merge la pescuit și aduce pescuitul acasă, ceea ce s-a pescuit, da? Și atunci vorbim de abundență, de materializare a anumitor lucruri sau vorbim de acea energie a banilor. Și bineînțeles vorbim de energia banilor în relație cu emoțiile, cu apa, da? Sau cum într-o afacere, într-o asociere, într-o căsnicie se produc banii, cum găsim cheia pentru a produce banii, da? Prin iubire, prin cunoaștere, aflarea secretelor, relații, mesaje, da, pe care le contactăm sau provizii, economii pe care le facem. Acest card intitulat Peștii, la fel poate vorbi de cum producem banii, deci este nevoie de foarte multă intelectualitate, să-i spunem așa, da? Deci cunoașterea, este nevoie de cunoaștere, să ai un intelect dezvoltat pentru a ști cum să atragi bani în viața ta sau să-i produci sau să materializezi lucrurile. Pentru a cunoaște, de exemplu, tehnici de a pescui, da? Deci e foarte subtil acest mesaj al peștelui, da? Peștii la plural, poisson la plural, pentru că în epoca domnișoarei Lenormand și până în zilele noastre se poartă
această titulatură că ești un pește, adică cineva care are în subordinea lui mai multe persoane care cerșesc, produc bani la negru, fac diverse lucruri, să spunem, mai puțin legale, da? Și în felul acesta se adună o bogăție, o bogăție, da? Un cumul de bani, un cont nedeclarat legal, da? Și atunci vorbim de o bogăție în exces, de droguri, alcool, această simbolistică a apei, da? Vorbim acolo de spălare de bani, într-o energie negativă a acestui card. Mai departe, casa a 5-a, casa 35, îmi cer iertare, 35, ancora. Ancora ne vorbește ce face o ancoră, da? Pentru că aici, în cardul precedent, aveam un vas, o corabie în largul mării, ori aici vedem ancora la țărm, da? Ori o ancoră te acostează la țărm, te legi, începi să vii din călătorie de la un drum, da? Și vorbim de o securitate, nu mai ești pe mări, pe valuri, te poartă valul, ci ești la țărm, ești într-un loc sigur deja, ai o stabilitate, nu mai ești purtat pe valuri, deci poate vorbi de o stabilitate această ancoră. Ancora este un instrument foarte greu, cu greutate, cu gravitație, deci vorbim de o afacere, o legătură karmică, o informație care aduce foarte multă greutate, gravitate sau greutate ca informație, da? Sau această iubire, da? Când analizăm în el, are foarte multă greutate, te ancorezi prin această iubire, da? Te ancorezi prin acest prieten și această amiciție foarte fidelă, fidelitate, da? Și așa mai departe. Vorbim prin ancoră de relații de stabilitate, dacă e să vorbim relațional, de un stil de viață care îți asigură o securitate. Mergem mai departe, cardul 36 sau casa 36, sectorul de viață, ultimul sector de viață, reprezentat printr-o cruce. Și cum spuneam la început, da, când veți urmări, pentru că voi împărți această prezentare a tabloului Lenormand în 4 volume, da? Aici vorbim, crucea vorbește de o karmă, da? Pentru că vorbeam de o karmă și la acest inel și se face legătura în el. Vorbim de un destin, vorbim de lecții de viață, o crucificare destul de greu, sau vorbim de talismane ca și protecție. Vorbim de un test, o provocare, un test care trebuie parcurs într-o relație feminin-masculin sau o relație de afacere. Vorbim de teste care trebuie provocate, să-și poarte crucea în relație, în parteneriate. Vorbim de destin, lecții de viață, teste. Și vorbim de credință, foarte multă credință, ridicarea la nivel spiritual prin credință, dar și prin durere, pentru că această cruce face trimitere la crucificarea lui Iisus Hristos, care înseamnă durere. Ne înălțăm spiritual, trecând un test, o probă a durerii, da? Dacă e să asociem cu cartea Copacul, care vorbește de sănătate, poate aduce o suferință, această asociere în sănătate, o durere fizică, dar care te înalță spiritual, din care înveți o lecție, da? Și te înalță spiritual. Poate vorbi de un sfârșit al vieții, un sfârșit al unei relații, al unei afaceri, al unei prietenii, de asemenea. Aceasta a fost prezentarea tabloului Lenormand prin cele 36 de carduri, 36 sectoare de viață, case, în ordinea lor cronologică, pentru a fi înțeleasă baza acestui sistem divinatoriu al instrumentului intitulat Tarotul Lenormand sau Oracolul Lenormand. Voi veni în continuare și cu alte materiale, pe fiecare card în parte, prezentarea fiecărui card ca și simbolistică, ca și cuvinte cheie,
Voi veni în continuare cu prezentarea acestui sistem Lenormand prin asocierea a 2 sau a 3 carduri, formule de etalări, de la formule simple, un card, 2-3 carduri, până la întregul tablou într-o etalare amestecată prin exemple concrete. Dacă v-a plăcut această prezentare, m-aș bucura să primesc aprecierile voastre, să primesc feedback-ul vostru în comentarii, cum vedeți voi simbolistica, cum asociați voi cărțile, pentru că v-am spus, trebuie să vă lăsați imaginația și intuiția să lucreze, nu să luați de-a gata tot ceea ce găsiți ca informație pe internet sau în manualele diferiților autori de Lenormand. Aceste științe oculte, ezoterice, se bazează foarte mult pe intuiție, da? Pe imaginație și pe intuiție. Vedem această arcană lună aici în prezent, da? Și m-aș bucura să primesc feedback-ul vostru, aprecierea voastră, like-uri, dați distribuire și să vă fie de folos. Nu ezitați să mă contactați dacă sunteți interesați pentru etalări personale. Găsiți datele de contact în prezentarea fiecărui material pe YouTube sau pe grupul de Facebook, pe canalul de YouTube Tarot de Marsilia, busola mea, sau pe grupul de Facebook Tarot de Marsilia, instrument de dezvoltare personală.